Bună ziua, mă numesc Prototype și astăzi o vă prezint un Metin 2 super fain, se numește Metin 2X și este PvM PvP. Începem cu începutul. Iteme de level 1. Și aici sunt toate itemele la 0 yang, de toate rasele. Aici sunt negustori de armuri, găsiți armuri între 34 și 42 de orice rasă. Vă faceți care vă place. Negustorul de arme. Sunt iteme obișnuite de level 30, săgeți și iteme de level 21. Învățători, găsiți frezuri, SS-uri, cititori concentrați și cărți. Femeia bătrână aici se organizează nunți. Fierarul este un obișnuit ca pe orice metin. Acum o să începem cu magazinul general. Poțiuni și minereuri. Aici găsiți critice, uitați, de exemplu, un cocalar care tot dă, vinuri, tot felul, poțiuni, tot ce vreți. Pietre. Sunt plus 4, le puteți face plus 6 la Tirax, care se găsește în vale. Iteme speciale. Găsiți papuși de vânt, schimb adaugă bonus, ca pe orice metin, care este PvP PvM. Perele sunt 10 KK, blesuri 500k. Aici sunt accesorii de nuntă, iarba maimuței, pentru hrănit calul și marmură binecuvântată. Băgați 4 bonusuri cu bonusuri simple și adăugați marmura binecuvântată. Acest metin este fain, banii faceți ușor, levelul la fel, itemele le faceți puțin cam greu, dar merită. Și astăzi o să vă prezint și ceva din itemele mele. Puteți observa, deci nu sunt nu știu ce iteme, dar le faceți în timp. Dar după ce ajunge să vă faceți iteme, o să vedeți